S-a transformat magazinul în local de petrecere. Oamenii au luat de pe rafturi tot ce au poftit și s-au așezat la masă. Au mâncat kilograme de mezeluri și au băut coniac din pahare de șampanie. Sosirea polițiștilor nu i-a intimidat pe petrecăreți și nici nu avea de ce, pentru că la final au scăpat cu 3 amenzi pentru că nu purtau mască. Cu salamul într-o mână, cu paharul de băutură în alta și cu masca sub bărbie. Așa au petrecut zeci de indivizi în mijlocul unui mare magazin din București. Toată paranghelia e transmisă live pe Facebook. Cutiile de carton s-au transformat în masă pe care petrecăreții au umplut-o cu mezeluri luate la întâmplare de pe rafturi. În câteva minute, indivizii au transformat raionul de carne în propria bucătărie sub privirile uluite ale angajaților. Un agent de pază încearcă timid să intervină. Bă, nu face nicio problemă, să se uită pe cameră ce-au luat. Pasnicul capitulează, iar oamenii și-au continuat liniștiți petrecerea. În paralel, și-au aliniat la casă cărucioarele pe care au cel puțin 20 de porci. La raionul de băuturi alcoolice, indivizii nu mai au chiar nicio reținere. Desfac la întâmplare sticle de coniac, pălincă și whisky și se cinstesc în pahare de șampanie. Duble, 1013. Alcooliști. Oh, nani, l-ai văzut pe fratele tău scump, a băut palinca de 70 de grade dintr-o lovitură. S-a furat paharele. S-au furat paharele. Gata, i-a luat paza. Nu iertați nimic, nu iertăm nimic, tot furăm de aici. Ia uitați-o pe mătușa, bagă mătușa, bagă. Da, viața mea, când o veni jandarmii fac live. La apariția polițiștilor, live-ul de pe Facebook se întrerupe, dar scandalagii scapă ieftin. Doar 3 dintre ei au fost amendați pentru că aveau măști, dar nu le purtau. Este regretabil faptul că persoane iresponsabile recurg la acest gen de comportament, în special în acest context atât de dificil, în care fiecare dintre noi ar trebui să se protejeze atât pe el însuși, cât și pe cei din jur. Angajatul